Hai, Mani! Ei! Nu și-a revenit băiatul ăsta. Da, mai bine am găsit gata. Ei, ha! După, vreau și eu să văd. Cinceare, vino în păi! Eu mă lasă. Așa e, așa! Uite! Haide-o! Bă, s-a stricat galeria lui aici. Hai, Macearu. Stai atent că... Acum filmez. Macearu. Chiar în chiar! Iei! Nu-i nimic, mai greșit și noi. O, măcar. Nu plece! Pe vânt. Dă jos, bă! Aici Emilian așteaptă să intre în acest joc minunat. Și Alex privește cu atenție. Râde cu atenție, trebuie să se lăsire. Gol, n-am filmat golul! N-am filmat golul! Ce ratare! Unde e băiatul cu 13? Și-a revenit? Nu și-a revenit, asta e cu ghinion. E invalid, are ceva accidentară. E cu toate boalele. Le zici. Ăsta e e adevărul. Ura! Poate în foaie. Alex! Ce coastă calm! Pune-o jos coastă! Și mingea zboară! Yay! S-au dat minge! Iulica în centru! Iulica în centru! Pinge! Emilian, dă-te din vizorul meu, că te filmez! Te filmez! 8, numărul 8, cel mai Gata, hai să-l